răsfoim în cartea vieții anii cei de școală plini. Prea frumos au zis poeții, profesorii sunt divini. Au nins albe crizanteme peste chipul lor cel drag, și ne întoarcem iar din vreme să-i înveșnici în veac. Dragii învățători, bunii profesori, ninge toamna cu iubire numai pentru voi. Dragii învățători, sfinte sărbători, vă aducem azi în suflet ceruri plini de flori. Ne închinăm de sănătate astăzi pentru voi.